2 charge-uri. Nu și eu. Unde e? Pe bă. Uite, heavy sniper. Îl iau. Dacă vrea cineva să ține de asta. Playeri? Da, da. Hai la Bogdan. Mă duc. Eu stau cu sniperul de aici de sus. Dacă pot să vă ceva. Da, nu pot. Unde sunt aia? Gata, l-am văzut. Mort. Bravo, mai e vreunul? Nu. Nu. De ce-i tras? Greșeală, știi că mie îmi trage ăsta singur. A fost lupta sus? Nu. Ba da. Cred. Da, a fost luptat. Dacă timp suntem în zonă, stăm aici. Pa, pam, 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 pam. Uite playeri! Low! Uite player. Unde? Acolo? Acolo și acolo. Hai, că trag sniper. Uite-l. Aveți tu sniper? Uite. Bă, aveți... Nu, n-am. Cu ăsta. Ce? N-am. Pot eu să-l iau? Să tragă mai bine cu ăsta. Eu trag. Ah, bine, hai el. Uite-i. 37. Oh, era să-i dau. Mi-a luat cap. Ia mini. Am de sniper. 75 cap. Mi-a dat cap. Dați-mi amândoi. Crack, mort. Unde? Pe insulă. Mai vine unul. Crack. Bravo. Mort. Crack. Hai că-l bați. Mort. Bravo. Bă, sau hai mă că-l controlez eu, dar vedeți că eu intru cu... Nu, las că-l controlez eu. Că trag și din ăsta. Stați bă pe lu... Stai. Bun. Stai. Bun. Da, Gen urcați, stați. Gen rank. Urcă. Bă, trebuie să opresc avionul, hai, urcați. Așa. Oh, da, baby. Bă, vezi că ești în afara zonei. Da. Ok, stai. Uite playeri acolo. Trage. Bravo. M-am băgat în căcat. Ăla o să explodeze, știți asta. Da. Mort unul? Bravo. Vin acum. Mi-a luat. Sunt cu tine. Am Țin. ținut. Hai la Bogdan. Mă duc. Mă bate. Bă, trag toți. Știu, nu vreau să mergem. Crack. Ai, mă.
Mort altul? Sunt 1 HP. Bravo. Dau rift. Hai în rift, hai în rift, hai în rift. Nu, unde este? Hai în partea asta. Pe acolo. Încă mai e doar unul. Sunt mort, sunt mort. Nu ca Bogdane. Pe box. N-am găsit nimica. Mie să nu vină ăștia după noi. Asta o să facă. Ai bătut-o. Nu cu mine pe aici. Ăla și full damage. Aveam eu replay. splash-uri, bă, avem splash-uri. Bă, duceți-vă, luați-mi ribotul, dați ribot în tilte, că sunt 2. Sunteți 2. Hai mă. Bun mă, bun. Dați-mi glanțe și meți. Nici eu nu prea am mețuri. Stai că zic. Ia. De aren nu-ți dau, că n-am. Și Are, areu? nu am nici. Unde areu? Uite, ăsta l-am luat. Așa. Să ce? Vede. Da, te-au Dari. Bă, nu mi-ați dat meți. Am acolo. Stai așa să iau tecnicul ăsta. Și lemn n-am. Dați-mi 30 fier și brick. Dau în zonă. Ia. Așa. Uite-te, albastru. Unde? Uite acolo. Mamă, dar nu pot să joc cu tacticalul. Grappler. Ia pump-ul meu și... Vrei pump? Am găsit, am luat. Da, aveți de Player, am heal? văzut player, am văzut Heal? player. E doar unul, sunt 2. Heal aveți? Da. Am un mini, ia. Stai, las că mă duc la lotul meu. Păi, pare că merge. Ei, nu cred că mai e. Ba da, uite minuri. Hai că sunt playeri sus pe munte. Lasă-mă puțin, Ariana. Trebuie cu sniper. Da, ce zicem. Și am lăsat sniperul acolo. Mă duc să iau riftul din zonă. O să ne trebuiască. Da. Și gen mai sunt doar aia după munte? Mai sunt 3 teamuri. Poate și acolo. S-ar putea. Un trio și un solo. Bă, să-mi ziceți când dau rachete, că am. Sau doi cu tine. Bă, stați așa. Țineți-mă puțin. Îi au noroc, Țineți- că au haiu. Da. Stați. Cu un campfire. Ce are? Ați full. Gata. Stai așa, că mă duc cu sora mea. Bă, construiți cu metal sau cu brick. Cu brick, cu brick, Auziți? cu brick mai întâi. Trebuie să mergem în zonă. Da. Nu ne dăm riftul, nu ne-l dăm, n-are rost. Gata, stați. Nu. Hai că se Vezi, bate, stai se așa bate aia în puțin, 3. perfect. Lăsați să se bată. Sunt Da. de Nu trageți. cu doi. Bă, bagă-i de aia, fănică, bagă-i de aia. Da. Stai, nu acum, nu acum. stai. Când e timp. Dă-mi mie că le bag eu. Dar să-mi tragă ea de sus. Dă gloanțe. Da, Da, primează. aici. Dă-i rez. Miniuri? Ai, Da, în mini. stai că dă-i. Așa. Stai Bă, că bă, dă-te. Mă, da, zona. Ia să apără aici. Vezi că au venit ăștia la noi. Ține. Te țin. Bă. Nu construiește! Aha, trag toți, frate. Bă, spun doar un cuvânt, o să mor de la zonă.
Ok. Asta la altul. Fugi. Mort. Mort. Bă, unii morți. Da, am fugit, eu mor de la zonă. Și eu mor. Tu ești cu grapplerul? Da, da, mai e altul. Altă, da? Noi contra un trio. Nu avem Da, ce de să eu facem. mor. Bogdan, încearcă să te duci repede la el și să dați la... Campfire, da. Mort încă unul? Nu fac. Nu, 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 nu. E mort. Ai murit. Nu. Ești fucking 1 HP. Asta de rând. 44? Cred? Nu. Ah,